Bonjour mes amis, je suis ici dans l'usine Flan, near Paris, et je veux le Renault Collection avec mes amis. Așadar, bonjour madame et monsieur mașinist. Astăzi vă iau cu mine într-un loc unde se pregătește ceva mare. Nu e un muzeu, nu încă, dar aici, la Flan, la 40 de km de Paris, Renault construiește un proiect uriaș. Un centru expozițional dedicat celor 125 de ani de istorie a mărcii. Nu vorbim doar despre o colecție de mașini vechi, ci despre sute de vehicule emblematice, documentarare, opere de artă și povești care se întind pe mai bine de un secol. Toate acestea vor fi reunite pentru prima dată într-un singur loc, deschis publicului larg în 2027. Eu am ajuns aici într-o vizită de preview. Clădirea încă nu există, dar am putut vedea planurile, machetele, dar și câteva dintre automobilele care vor fi expuse în viitor. Plus, un atelier în care mașinile sunt recondiționate și un spațiu dedicat artiștilor. Oricum, Flan nu a fost ales la întâmplare. Este locul în care s-au produs peste 18 milioane de mașini Renault. Iar astăzi, uzina s-a transformat în Refactory, un spațiu dedicat economiei circulare. Aici se repară, se reciclează, se restaurează, e despre viitor, dar cu respect pentru trecut. Așa că dacă ești pasionat de istorie auto, design, cultură pop și mobilitate, stai pe aproape, că urmează o privire exclusivă în culisele unui proiect care promite să devină meca pasionaților de Renault și nu numai. Hai să începem! O componentă foarte importantă aici la Flan este folosirea vechilor spații ale uzinei pentru expoziții de artă. Și aici ne aflăm într-o fostă hală dezafectată și transformată într-un spațiu cultural, unde vedeți în spatele meu un autobuz din 1936, cumva un exponat permanent al acestui spațiu, care este practic, au spus ei, piatra de temelie a acestui concept în care artiștii sunt invitați să-și expună lucrările, să lucreze și au la dispoziție chiar și foste echipamente ale uzinei pe care le pot folosi în instalațiile lor de artă. Că nu m-ați mai văzut așa, la conferințele de presă, în general, există aceste căști pentru translatori. Mă rog, pentru noi și translator vorbește la microfon, pentru că, fiind la un eveniment Renault, se vorbește în franceză, iar eu prefer să aud engleză, ca să înțeleg. Știu, pare de-a dreptul șocant să vezi cât de rudimentare erau automobilele de la începutul secolului trecut. Însă, în 1910, pornirea motorului se făcea la manivelă. Și nu necesita doar forță și pricepere, ci și foarte multă atenție, pentru că o mișcare greșită putea duce la accidente soldate cu rănirea sau chiar decesul șoferului. Da, ați auzit bine, mașina asta te putea ucide chiar și pe loc cu o lovitură de manivelă.
Arabanın motor sesinin içine ettin ha. Ay. Bine ați venit în atelierul de recondiționări al colecției Renault. Și știu, pare mic, și să vă mai spun ceva, în el lucrează 6 specialiști, însă acesta este de fapt atelierul în care s-a lucrat în ultimii ani pentru pregătirea colecției, dar acum că trec la etapa asta, cu expoziția, cu galeria, se vor muta într-un spațiu mai mare. Oricum, nu e ca și când, chiar dacă e mic, nu e ca și când vezi lucruri banale pe aici. Deși am fost tentat să las imaginile să vorbească de la sine, pentru că sunt sigur că cei mai mulți dintre voi știți destule despre aceste legende Renault, am să fac totuși câteva completări. Da, acesta este un Renault Espace F1, prototipul creat de Matra pentru a sărbători 10 ani de la debutul revoluționarului monovolum care a schimbat lumea auto. Iar pentru că Renault era pe cai mari în Formula 1, acesta a primit un V10 de 780 de cai putere de la monopostul Williams FW15C, fiind astfel capabil să depășească 300 de km pe oră. Visul oricărui tătic care tocmai și-a lăsat copiii la școală. Și că tot am adus vorba de F1, acesta este primul monopost cu motor turbo lansat de Renault în 1977. Da, în timp ce lumea Formulei 1 era dominată de propulsoare cu 8 și 12 cilindri, francezii au venit cu un V6 de doar 1,5 litri turbo, care șuiera, pufăia și de foarte multe ori exploda în timpul cursei, învăluind mașina într-un nor de fum alb, ceea ce a atras și porecla The Yellow Teapot. Însă în timp, tehnologia s-a dovedit fiabilă și competitivă, fiind adoptată și de alte echipe și devenind dominantă în lumea Formulei 1, până când FIA, îngrijorată de puterea tot mai mare a motoarelor, care ajungeau și la 1500 de cai putere, a decis interzicerea supraalimentării la finalul anului 1988. Renault 5 Turbo este o altă minune a istoriei. Un hatchback cu motor turbo dispus central și tracțiune în spate, care a zdruncinat lumea motorsportului cu numeroase victorii obținute timp de aproape 2 decenii de activitate competițională. Iar dacă motorul său vă pare familiar, ei bine, există o explicație. Deși mult mai potent și supraalimentat, se bazează de fapt pe același cleon care a motorizat dacile noastre dragi timp de aproape 4 decenii. Desfăcut aici pentru o revizie este nimeni altul decât monopostul Renault R25, cu care Fernando Alonso a câștigat primul său titlu mondial în 2005. Pregătit acum pentru o apariție aniversară la Festivalul Vitezei de la Goodwood, unde motorul său V10 de 900 de cai putere va răsuna din nou ca în anii de glorie ai motoarelor aspirate. O apariție interesantă este și acest Renault din 1902, cu care frații Renault, Louis și Marcel, au concurat într-o serie de curse stradale de la începutul secolului trecut, reușind numeroase triumfuri în fața unor modele mult mai puternice. Și ca să vă faceți o idee despre cât de curajoși erau oamenii în acele vremuri, este suficient să vedeți sistemul de frânare al acestei mașini cu motor de 3,8 litri. Un singur tambur care încetinea pinionul de atac al diferențialului și implicit roțile posterioare.
Pe lângă conferință de presă, workshop-uri și vizite prin diferite hale de la Flan, Renault ne-a pregătit și o mare surpriză. Pentru că nicăieri, în programul acestei zile, nu era menționat că vom face un tur al uzinei în câteva automobile de la începutul secolului trecut. Prima plimbare a fost într-un Renault din 1910, o adevărată trăsură motorizată care ne-a arătat cât de expuși erau pasagerii acestor vehicule, dar și cât de complicată era șoferia din acele vremuri. Pe lângă pornirea la manivelă, conducerea acestei mașini necesita multă pricepere. Motorul cu 4 cilindri în linie și 2412 cm3 dezvolta doar 12 cai putere, iar cutia de viteze avea 3 rapoarte nesincronizate. Postul de conducere era pe partea dreaptă, pentru că drumurile erau încă neasfaltate, iar șoferul se putea urca direct de pe acostamentul pavat cu piatră. După o scurtă pauză, am trecut într-un Renault tip DG Victoria Rothschild din 1913, ceva mai evoluat, cu un motor de 2,6 litri și cutie în 4 trepte. Caroseria a fost produsă de un constructor de trăsuri, astfel că pasagerii din spate se puteau adăposti sub un coviltir rabatabil, în timp ce șoferul și însoțitorul său din față rămâneau expuși la soarele arzător. Designul părții frontale a fost o semnătură a modelelor Renault timp de 2 decenii. Capota crocodil acoperi motorul, în timp ce radiatorul era în spatele acesteia, o soluție care diminua riscul ca acesta să fie spart de pietrele sărite de pe drum. Say hello to mes amis! Extaziat de plimbarea cu oldtimerele antebelice, am ajuns în cele din urmă și la expoziția propriu-zisă de la Fla, care reunește doar o mică parte din colecția pe care vizitatorii o vor putea admira din 2027, când va fi inaugurată noua clădire dedicată colecției Renault. Încă de la intrare am fost literalmente șocat de eleganța acestui Renault Reina Stella, model de lux produs de Renault între 1929 și 1933, cu un motor 8 în linie de 7,1 litri și cu o caroserie de 5,2 metri lungime, care în vremurile ei a fost un simbol al bunăstării, concurând cu alte modele exclusiviste de la Rolls-Royce, Isotta Fraschini, Hispano-Suiza și alte nume grele care s-au pierdut prin istorie. Apoi am dat ochii cu acest superb Renault Alpine A442B, modelul de competiții cu care francezii au obținut prima victorie în cursa de 24 de ore de la Le Mans. Se întâmpla în 1978, iar această reușită a demonstrat că motoarele turbo pot fi deopotrivă performante și fiabile. Un alt aspect care merită subliniat este că atât în cazul acestui prototip de la Le Mans, cât și a monopostului R01 expus alături, se poate observa abordarea foarte naționalistă pe care o avea Renault. Combustibil și fluide de la Elf, anvelope de la Michelin, electronică de la Sibie, frâne de la Ferrodo și multe alte colaborări similare. Trecem de aceste Renault 5 ciopărțite în numele artei și ajungem la alte două minunății antebelice, Viva Sport și Viva Grand Sport, cu care Renault a devenit celebru nu doar pentru eleganța caroseriilor și nivelul foarte bun de confort, dar și pentru performanțele sportive pe care aceste automobile le ofereau la un preț foarte competitiv. Despre Renault Fregat aș putea să fac un film separat doar pe baza informațiilor pe care le știu din memorie, pentru că m-am întâlnit cu el de nenumărate ori când răscoleam prin fascinanta istorie Renault. A fost ultimul Renault de lux cu soluția clasică motor frontal, tracțiune spate. Sau altfel spus, Hotchkiss Drive, daci că e urât în Franța să spui asta când te referi la alte mărci. Pe lângă caroseria sedan de serie, au fost realizate și alte câteva versiuni speciale, precum această limuzină pentru uz oficial, însă se pare că De Gaulle a preferat DS-ul, sau acest cabriolet produs de Le Tournier Marchand. Deși nu erau expuse aici, au existat și o variantă coupé produsă de Chaperon, dar și un break denumit Doman. Tot de un fregat este legată și moartea lui Pierre Lefaucheux, director al mărcii Renault, după naționalizarea acesteia în 1945. Acesta conducea un astfel de automobil către o prelegere pe care urma să o obțină la un liceu catolic din Strasburg,
Condițiile meteo erau precare, cu drumuri înghețate și polei, însă Le Fauchot a insistat să meargă cu mașina. Probabil grăbit, acesta și-a pus valiza pe bancheta din spate și nu în portbagaj. Țineți minte asta pentru că e important. Pe drum a întâlnit un obstacol pe care l-a observat târziu, iar încercând să-l ocolească, a pierdut controlul vehiculului, iar acesta s-a răsturnat. Deși cabina a rezistat foarte bine impactului, Le Fauchot a fost omorât de valiza, care în timpul accidentului l-a lovit direct în cap. Și acum că v-am lăsat o poveste care probabil că vă va imprima și vouă numele Renault Fregat pe alea principală din cartierul memoriei, să trecem la splendoarea asta de Renault 12 TS, adică omologul francez al Dacia 1301. Doar că ale noastre au fost doar negre sau bleu marin închis, fără ornamentele alea cromate atât de elegante, iar motoarele de pe exemplarele românești n-au avut niciodată vâna unui TS franțuzesc. Da, există legende cu Dacia de securitate cu motoare alpin, dar nici copiii nu mai adorm la astfel de baliverne. Deși primul model produs de Flan a fost Dauphine, soluția asta cu motorul în spate își are originile de la 4CV, ultimul automobil proiectat de lui Renault. Dauphine doar a evoluat această rețetă, adoptând însă o caroserie modernă în 3 volume. Trecem mai departe la Renault 10 Major, fratele mai mare al lui Renault 8 și, prin alianță, vărul mai bogat al Dacia 1100, alături de Renault 16, regina șoselelor, ambele fiind automobile comercializate în România în anul 1967. Iată și un Renault 5 din prima serie, automobil care a introdus multe inovații, dar cea mai importantă pe care mi-ar plăcea să o rețineți sunt barele astea din plastic, în vremurile în care toată lumea încă folosea barele din oțel. Și iertați interiorul ăsta portocaliu, deși dacă mă gândesc mai bine, portocaliul este din nou la mare fiță, tocmai la mașinile de 100.000 de euro. Dacă 5-ul a fost expus la grămadă, pentru 4 a fost creată o cameră specială. Pentru a sublinia încă o dată cât este de important acesta pentru istoria mărcii. Quatrel, cum îl alintă francezii, a fost produs din 1961 până în 1992, în mai bine de 8 milioane de exemplare, devenind un vehicul național al Franței, așa cum a fost la noi Dacia 1310. Gândind ca un model utilitar, accesibil și economic, capabil să ruleze și pe drumuri proaste și să reziste în orice condiții climatice, Renault 4 a fost primul automobil de serie cu o portieră spate cu deschidere verticală, așa numitul Hayon, pe care îl întâlnim la majoritatea automobilelor produse astăzi. Tracțiunea față și suspensia cu bare de torsiune, care face ca împatamentul să fie diferit stânga-dreapta, îi conferea o podea plană și un spațiu interior extrem de generos. A fost un model popular nu doar în Franța, ci și în multe alte țări din întreaga lume, unde a fost produs sub licență, fie a fost asamblat local cu kituri CKD trimise din patria mamă. Da, Renault 4 a ieșit pe porțile unor fabrici din Algeria, Argentina, Australia, Belgia, Chile, Columbia, Irlanda, Italia, Madagascar, Mexic, Maroc, Portugalia, Spania, Uruguay și Iugoslavia. Iar după o pauză de 3 decenii, a revenit ca un model full electric care păstrează o bună parte din caracterul jovial al originalului, adaptat însă la realitățile din zilele noastre. Acum rămâne de văzut dacă va surprinde și ceva din succesul răsunător al originalului.